Util Ben. Garanția utilajelor fiabile. Vă prezentăm o scurtă descriere a componentelor încărcătorului telescopic Manitou. Acesta este filtrul de combustibil. Aici este gura de umplere cu ulei. Descrierea API CG4 înseamnă că utilajul este dotat cu un filtru de particule și uleiul trebuie să aibă un conținut redus de sulf. Acesta este vasul de expansiune pentru antigel. Aici sunt poziționate radiatoarele și filtrul de aer. Acesta este calculatorul motorului. Aici este blocul de siguranță și mufa pentru diagnoză. Sub această mască de protecție se află cureaua de accesorii. Aici este turbina și filtrul de particule, iar deasupra se află evacuarea. Util Ben. Garanția utilajelor fiabile.